Mă uitam la un raport despre gradul de penetrare al asigurărilor în economia generală. România are 1,31%. Ce e cu penetrarea asta? Nu vă gândiți la prostii. Penetrarea asigurărilor arată cât la sută din PIB este făcut cu banii din asigurări. Deci în România, din PIB-ul global, doar 1,31% reprezintă efectul direct al asigurărilor. În țările puternic dezvoltate, acest indice depășește 5. În cazurile unor economii extrem de dezvoltate, cum sunt Statele Unite, Franța, Marea Britanie, procentul este de peste 10%. Deci peste 10% din economia Statelor Unite este susținută din banii de asigurări. Ăsta e cu siguranță un simptom de bunăstare. Un simptom de bunăstare nu conjunctural în care unii au făcut o combinație și au pus mâna pe niște bani, ci indică faptul că populația în întregime, atât persoanele fizice cât și persoanele juridice, se protejează. E, dacă vreți, un semn de old money. Un semn în care societatea vrea să aibă diverse plase de protecție prin care să-și prezerve averea. În cazul tău, cum e? Ai bunurile asigurate, dar viața, dar sănătate.